audio. Avem audio bun. De când așteptam să fac asta. În sfârșit am reușit să fac setup-ul pentru a filma comentariile pentru a doua etapă de la Moto RC. Din păcate a trecut ceva timp de la ultima etapă, dar acum avem mult mai mult content de pe circuit și suntem pregătiți să vedem ce s-a întâmplat în acest weekend minunat. Înainte de toată etapa s-a ținut tot pe circuitul din Natâncata, însă pe un set de rulare invers. Chiar dacă e același circuit, chiar dacă e același asfalt, chiar dacă sunt aceleași denivelări și aceleași grop, trasele sunt diferite, abordările sunt diferite, iar tot circuitul pare un circuit nou. Dezavantajul meu principal a fost că eu nu știam circuitul în acest sens și a trebuit să mă duc pentru prima oară pe acest sens. Să mă obișnuiesc cu motocicleta pentru că nu o cunoșteam foarte bine. Să văd un pic cum se simte tot circuitul în sens invers, dacă e mai drăguț față de sensul normal de rulare sau nu. La început eram destul de resemnat și nu credeam că această configurație îmi va plăcea, dar o să vedeți pe parcurs că toată părerea mea s-a schimbat total în legătură cu circuitul. Ca de obicei, etapele încep vineri, sâmbătă avem calificările, iar duminică cursa. Din fericire, ziua de vineri a fost o zi destul de drăguță pentru că am mers ușor, liniștit, am început să cunoaștem circuitul, am început să mă obișnuiesc cu motocicleta mai mult, am început să testez și să văd puțin ce posibil adversar aș avea la această etapă. Motocicleta era aceeași ca la etapa anterioară, un BMW S1000RR 2011. Spre deosebire de cursa precedentă, în momentul în care ajungeam pe linia dreaptă, probabil din cauza vibrațiilor și a unui contact imperfect, motocicleta tăia curentul în bord. Asta însemna că tot turometrul meu de aici se ducea aici. Nu mai vedeam kilometrajul, nu mai vedeam turometrul, dar asta nu era un factor care să mă oprească din a merge din ce în ce mai tare. Era doar o chestie minoră care mă deranja pe mine, dar a fost mult mai bine așa pentru că a trebuit să mă obișnuiesc să schimb viteza motocicletei după aud. Să încep să o simt și să dau seama când are nevoie de treaptă superioară. Ce mi s-a părut nou și mi s-a părut interesant a fost ieșirea din ultimul viraj. Era foarte larg, se putea ieși foarte puternic, dar trebuia să fii foarte calm cu gazul. Apoi, în cursul zilei de vineri, după câteva tururi de recunoaștere, am început să încep să îmbunătățesc ce știam că pot să fac mai bine. Primul lucru pe care am început să-l fac a fost să încerc să-mi țin viteza în viraj. Asta pentru că de acolo câștigam cel puțin 2-3 secunde. Ce însemna asta? Însemna că în momentul în care eram pe viraj, nu trebuia să dau drumul la gaz sau nu trebuia să sar prea tare pe gaz. Trebuia pur și simplu să am o viteză constantă, asemănătoare cu cea a sensului opus. Probabil nu era cea mai bună abordare, dar pentru mine a funcționat pentru că trebuia să-mi fac o idee despre cum aș putea să iau anumite viraje. Apoi am început să lucrez la ieșirea din ultimul viraj. De ce? Pentru că linia dreaptă, comparativ cu sensul normal, e mult mai lungă, iar top speed-ul este mult mai mare. Ce înseamnă asta? Dacă eu am o ieșire proastă din ultimul viraj, pierd o secundă, poate chiar două secunde pe linia dreaptă. Nu vrem să facem asta. Dacă putem să câștigăm o secundă, două secunde de pe linia dreaptă, pentru asta lucrăm. Era mult mai ușor să câștig timp dintr-un singur viraj decât să mă chinui pe toate celelalte viraje pe circuit. Așa că am început să lucrez din ce în ce mai mult la ieșirea din ultimul viraj. Iar lucrurile se pare că au funcționat din ce în ce mai bine. Apoi după ce am văzut că am o ieșire decentă în linia dreaptă, am început să lucrez pe frânare pentru primul viraj. Deci am zis să fac asta pentru că acolo mi se pare sincer un punct foarte bun de depășire și am zis că fie depășesc eu, fie sunt depășit. Pe deosebire de sensul normal, e o zonă de degajare. Se vine de pe linia dreaptă de la viteze de 270, 80, poate chiar 290 de km/h la un viraj de 120 de km/h. Acolo se putea câștiga sau se putea pierde o poziție foarte ușor. Dacă nu eram bun pe primul viraj, garantat cineva din spatele meu ar fi venit și m-ar fi atacat. În cursul zilei de vineri am încercat să nu forțez pe frânare, însă am încercat să-mi schimb martorii și locurile în care încep să frânez. Din ce în ce mai târziu, din ce în ce mai brutal, iar zona de frânare să fie din ce în ce mai mică. Apoi am început să lucrez la diverse zone ale circuitului, dar asta pe rând. De exemplu, pe o intrare de 20 de minute, eu lucrez foarte mult la virajul 1, 2, 3, 4, poate chiar 5. Merg din ce în ce mai tare pe ele, iar pe restul circuitului merg normal. Nu încerc să forțez pe tot circuitul pentru că asta ar însemna un efort fizic foarte mare. Și dacă mă obosesc de vineri, duminică nu o să mai fiu în stare de nicio cursă. Culmea e că am început să lucrez cu ultima parte a circuitului, pentru că e o zonă destul de rapidă unde aș putea să câștig câteva decimi bune. După acul de păr de stânga e o zonă de accelerare până la 220-230 de km/h, după care vine ultimul viraj. Acolo, așa cum am zis, e o zonă foarte sensibilă unde dacă te atingi de gaz prea puternic, imediat o dai pe high side. Gumele nu erau noi, trebuia să ne descurcăm cu ce avem, așa că am început să lucrez ultimul viraj și încercam să intru din ce în ce mai puternic în viraj, să ies din ce în ce mai bine. Dar motocicleta nu voia să mă ajute. Gumele nu voiau să mă ajute, iar temperatura de afară nici atât, pentru că era undeva la 30-33 de grade. Asfaltul deja se încingea prea mult pentru gumele pe care le aveam. Motocicleta aluneca efectiv de spate foarte tare. Tot timpul voia să mă arunce de pe ea, tot timpul trebuia să mă țin efectiv strâns de ea și să împing în picioare cât de mult posibil pentru a nu lăsa motocicleta să fugă de sub mine și să mă dea pe high side. După ce am terminat cu ultima parte din circuit, am început să lucrez la zona de mijloc, zona virajată, zona un pic mai înceată, unde BMW-ul meu nu e neapărat cea mai bună motocicletă, fiind o motocicletă lungă, e destul de
grea de aruncat de pe o parte pe cealaltă și fiind lungă, nu are neapărat stabilitatea unei motociclete mai scurte, cum ar fi Ninja sau poate chiar R1. Așa că am început să am trase diferite pe acul de păr de dreapta, iar mai apoi pe virajul pe care noi îl numim Melk. Ieșirea din Melk e destul de dificilă, pentru că nu e un viraj foarte drept și sunt câteva bumper pe drum. Asta înseamnă că roata de spate de fapt efectiv sare pe drum, iar tu fiind aplecat, dacă nu ai grijă cu gazul, în secunda a doua te trezești pe jos și probabil întins în iarbă. Nici nu mai zic că e un viraj în care eu la început ieșeam cu a doua. Am început să schimb tactica, să ies cu a treia, să vedem dacă e mai atât de brutală, dar nu a funcționat pentru mine. Tot în viteza a doua mă simțeam mai bine, chiar dacă motocicleta sub mine era o bestie. Secretul pe care l-am descoperit după 2 zile de testare a fost că trebuia să dau short shift în momentul în care începea să se miște sub mine. Asta înseamnă că deși eram full gas pe a doua, ajungeam undeva la 10, poate 12.000 de ture, iar roata de spate pierdea aderența și în momentul ăla trebuia să-i dau a treia. Dacă îi dădeam a treia, recăpăta aderența, mă scutea bine din viraj și nu pierdeam timp. După care mai aveam un viraj de stânga, două viraje de dreapta și ajungeam la acul de parcare. Pe sensul normal mi-a plăcut. Pe sensul acesta, la început mi-a fost destul de greu, pentru că era o zonă în care trebuia să fiu un pic resemnat și un pic grijuliu cu gazul pentru a nu ieși în decor. Am început să lucrez în a patra și a cincea intrare pe circuit la această zonă și voiam să văd care sunt limitele, cum aș putea să frânez, cât de tare aș putea să frânez, cum aș putea să iau virajul în cel mai eficient mod posibil. Evident, frânarea fiind foarte brutală, motocicleta se încărca foarte mult pe față, iar spatele rămânea destul de ușor, ceea ce rezulta într-un voblaj foarte ușor de spate, dar era acolo, iar în mintea mea era un lucru în plus la care trebuia să am grijă. Uite-am acum pe timp și se pare că după prima intrare am reușit să scad la 1.53.8, a doua intrare am avut 1.51.0, am îmbunătățit 2 secunde și 80, iar spre sfârșitul zilei am reușit să scad sub 1.50, mai exact 1.49.6 la sfârșitul zilei de vineri, în condițiile în care pe sensul normal, recordul meu personal de la cursa anterioară era de 1.48.1. Într-adevăr, sensul acesta de rulare e mai rapid decât celălalt și aici se mai câștigă o secundă jumătate, poate chiar două. Apoi a doua zi la 9 dimineața am avut o intrare pe circuit unde nu am făcut altceva decât să testez asfaltul, să văd dacă permite ceva mai mult față de ziua de vineri când temperaturile erau foarte crescute. Din fericire, cerul a început să se înnoreze un pic, iar temperatura asfaltului a început să scadă drastic. Asta însemna că putem să tragem mai tare decât am făcut-o mine. Lucru pe care l-am și făcut. Cu toate că ultimul viraj nu era punctul meu forte și nu reușeam să găsesc o trasă ideală și ieșire perfectă, doar ajungeam la un top speed mare și a câștiga câteva decimi cu o temperatură la asfalt mult mai mică decât în ziua de vineri și cu o gumă care era efectiv zătură de ieșirea din ultimul viraj, am început să lucrez mai mult pe frânarea în primul viraj. Astfel, la ultima intrare înainte de calificare am reușit să scad sub punctul de 1.47 pe tură. Am scăzut la 46.1. Totuși, să nu credeți că manșa de calificare a fost foarte ușoară. Astfel, încercând să-l depășesc pe Claudiu și chiar reușind spre sfârșitul liniei drepte, motocicleta mi-a sărit din treapta, a trebuit să trag drept, trebuie să dau încă un tur pentru a intra într-un lap cronometrat și a încercat să scot un rezultat din ce în ce mai bun. Și să merg în prima manșă de calificări 1.46.9, iar în a doua 1.46.8. Deja lucram din ce în ce mai mult la turul pe circuit și încercam să am un ritm de 1.47 constant pentru a mă pregăti de cursă. Am reușit să iau pole position-ul, însă în spate aveam doi bulgari cu care trebuia să mă bat în cursă. Claudiu era totuși exact în spatele meu pe grilă, pe poziția 4 și era pregătit să mă susțină. Spre sfârșitul celei de a doua manșă de calificări a început să picure, a început să vină ploaia și știam că nu mai pot să mai forțez. 1.46.8 a fost bestul meu în ziua de sâmbătă și atât puteam să fac. Apoi duminică dimineața, ora 9, am încercat să fac exact ce am făcut cu o zi înainte, să frânez din ce în ce mai târziu, să ies din ce în ce mai bine din ultimul viraj și să mă pregătesc pentru eventuale atacuri pe care le voi primi sau pe care va trebui să le dau în curs. Încercam să-mi fac un ritm de cursă și o strategie pentru a fi sigur că pot să iau și această victorie. Chiar și așa, ieșirea din ultimul viraj părea că e din ce în ce mai groaznică. Asfaltul era din ce în ce mai încins, iar cauciucul de spate plângea efectiv de fiecare dată când deschideam gazul. Din păcate, înainte de cursă, un rider care era cu 3-4 motociclete în fața mea a căzut pe o zonă foarte rapidă, o zonă de accelerare de 180-120 de km/h. Motocicleta a început să se dea în față, în codiță, în roata de spate, să se răsucească, să reau bucăți din ea și mi-am pus mâinile în cap, zic, dacă pățesc asta acum, azi nu mai am nicio șansă, pentru că o motocicletă la viteza aia nu mai poate fi recuperată într-o zi. Așa că dacă ar fi să cad acum, toată cursa mea ar fi efectiv ruinată. În momentul în care am văzut cum s-a făcut motorul ăla, am zis ok, e cazul să nu mai forțez. Exersez doar la lucrurile minore și am început să exersez schimbarea de direcție pe accelerare. E o zonă în care efectiv ești aplicat foarte tare pe stânga, trebuie să te arunci pe partea dreaptă și să deschizi gazul. Trebuie să recunosc că nici asta nu mi-a ieșit. Și evident, cireașa de pe tort, înainte de cursă, am încercat să-l depășesc pe un rider care mergea destul de încet. Ideea mea a fost că îl voi depăși în primul viraj
frânare și pentru a exersa totuși atacul. Am văzut că e destul de brutal pe frânare, am zis ok, nu e cazul să forțez, mă retrag spre exterior. Ce să vezi? El a ratat perioada de frânare și a trebuit să tragă drept. Eu eram pe exterior, nu aveam ce să fac pentru că dacă aș fi tras în viraj, intram în el. El mergea drept, a trebuit să trag și eu drept. Oamenii de pe margine s-au speriat un pic pentru că m-au văzut ducându-mă drept, ceea ce nu-mi stătea în fire. Încercam să iau cât de mult posibil acel viraj pentru că dacă în cursă îl ratezi, trebuie să te întorci. Și asta înseamnă cel puțin 20 de secunde pe care tu le pierzi doar pentru că ai ratat un viraj. Într-adevăr, nu cazi, nu faci motocicleta praf, dar sunt 20 de secunde ce te fac pe tine să nu mai urci pe podium probabil. Apoi, în sfârșit, evident, cursa. Cursa mult așteptată. Nu știu dacă mult așteptată de mine pentru că începeam să am emoții din ce în ce mai mari. Fiind totuși că pot să merg bine, am încercat să fiu concentrat cât de mult posibil pentru cursă. Totuși, știam că în spatele meu am doi bulgari ce merg foarte tare și care își doreau victoria aproape la fel de mult ca mine. Cursa se scurtează la 10 ture. Lumeam aseară când ziceam că țin umbrela. Dar uite ce am ajuns să fac. Mai dai drum un pic. Nu, păi nu trebuie să vorbia. Eu te cred, dar nu am prea mai. Hai, baftă. Baftă, vă rog, bun. Mersi. But you know that. Nu, show them who's the boss, man.